S-au publicat astăzi datele care arată execuția bugetară din primul trimestru al anului 2018, date publicate cu întârziere. Mă voi referi la aceste date care arată execuția finanțelor publice, dar înainte de asta câteva aprecieri mai generale. Aș începe cu o constatare pe care am mai făcut-o în diferite formule. Programul de guvernare PSD, de la bun început, s-a aflat pe contrasensul unei logici economice elementare. După cum se cunoaște, PSD a propus românilor, pe de o parte, scăderea taxelor și impozitelor, o acțiune începută acum 2 ani cu scăderea TVA-ului. Pe de altă parte, au propus o creștere puternică a cheltuielilor bugetare pentru salarii, pentru pensii, pentru drumuri, au spus ei, pentru autostrăzi, au spus ei, pentru școli, au spus ei, pentru economiști, dar și pentru cei interesați. Această abordare a produs surprindere. Este vorba de un fel de magie economică care a fost propusă de PSD. Scăderea impozitelor, creșterea salariilor și realizarea tuturor celorlalte lucruri este o ecuație care cu greu poate fi dusă la bun sfârșit și, într-adevăr, trebuie să vedem un pic cât va ține această iluzie creată de PSD. În privința creșterilor salariale, la care m-am mai referit, PSD-ul a reușit o contraperformanță rară. Până și cei care le-au crescut salariile sunt nemulțumiți. S-a promis o creștere de 25% a salariilor bugetarilor, dar ea a rămas pe hârtie, fiindcă printr-o inginerie contabilă au fost trecute cheltuielile de cease de la angajator, partea care revenea angajatorului, la salariat și astfel s-a anulat practic această creștere. După deja aproape un an și jumătate de guvernare PSD, cu această fază extrem de discutabilă a creșterilor salariale așa zise, nu vedem însă nici drumuri, nici autostrăzi, nici școli, nici spitale. Nimic. Pe de altă parte, lumea se întreabă, totuși, de unde vin acești bani pentru anumite creșteri care s-au realizat? Și dacă ne uităm cu atenție, povestea este una tristă. PSD-ul, în fapt, amanetează viitorul țării. Crește salarii și pensii și neglijează investiții importante și în infrastructură și investiții necesare dezvoltării în general. Acum, din punct de vedere fiscal-bugetar, bugetul național este supus unei presiuni imense. Pe fondul creșterii cheltuielilor totale, cu peste 22%,
atâta este creșterea față de anul trecut. Această presiune trebuia atenuată printr-un efort consistent, vizibil, de creșterea veniturilor, deci de creșterea încasărilor. Ori aici lucrurile nu s-au întâmplat deloc așa. Din contră, execuția bugetară, și o să detaliez imediat, arată că, practic, la niciun capitol, veniturile nu au ajuns la nivelul programului. Atenție, program nu impus de cineva, program prezentat tot de guvern. Deci nici măcar propriul program nu și l-au îndeplinit. Acest lucru arată ceva trist. PSD-ul este incapabil să țină ordine în finanțele publice. Iar după 3 prim-ministri și tot atâția șefi la ANAF, cel mai vizibil efect este incertitudinea, lipsa de predictibilitate în ansamblu, un comportament tot mai costisitor pentru contribuabilul român. Acum, la venituri bugetare totale. În primul rând, este important să observăm că guvernarea PSD nu reușește în niciun chip să transforme creșterea economică în creșterea veniturilor. De exemplu, în 2017, fiindcă avem datele întregului an 2017, noi am avut o creștere de peste 7%. Dar, ce să vezi, veniturile nu au crescut în proporție cu economia. Ba dimpotrivă, surpriză, veniturile în 2017 au fost cu 3 miliarde mai mici decât programul propriu al PSD-ului, programul guvernelor, mai exact al PSD-ului. Pe trimestrul 1 2018, că despre aceste date vorbim acum, veniturile totale au crescut în termeni nominali, suma totală, însă ele sunt cu aproape 5%, 4,5% sub programul bugetar trimestrial. Deci ele sunt sub valoarea programată chiar de guvern. Și ca să detaliez un pic, aici apar noi vești proaste. Veniturile fiscale, acestea ar fi trebuit să crească pe măsură ce a crescut economia. Dar ele nu numai că nu au atins cota programată, și aici s-a ratat ținta programată cu 5%, nu, sunt mai mici decât cele din trimestrul 1 2017. Și aici avem o nouă contraperformanță a PSD-ului. De la momentul crizei economice din ultimii 9 ani, este prima dată când veniturile fiscale au scăzut față de anul anterior. Pe urmă, veniturile din impozitul pe profit au scăzut față de trimestrul 1 al anului trecut. Această chestiune este la fel de gravă. Este o reflectare a faptului că, într-adevăr, economia duduie, dar la bugetul statului duduie numai cheltuielile, veniturile pauză. Veniturile din TVA, TVA-ul trebuia să fie
așa, stâlpul de bază, pilonul de bază al bugetului. Aici nerealizarea față de program este de 9%. Și poate vă amintiți, eu am avertizat atunci când s-a discutat bugetul 2018, este nerealist, se bazează pe un optimism nemotivat. Vă reamintesc, PSD-ul propunea o creștere cu 16% a veniturilor din TVA. Și iată că în primul trimestru suntem cu 9% sub ceea ce a fost programat. Veniturile din accize, aici este lucru foarte special. Veniturile din accize reflectă probabil cel mai fidel degringolada din finanțele publice gestionate de PSD. Cu toate că au crescut prețurile, cu toate că s-a reintrodus acciza pe carburant, chestiune care, apropo, n-a fost prevăzută în acel valoros program de guvernare. Și totuși, colectarea de către ANAF se află la 12% sub program. Aceasta este performanța PSD-ului. Cu toate că românii plătesc prețuri mai mari pentru aproape tot, statul nu colectează veniturile cuvenite, nu realizează nici școli, nici autostrăzi, nici spitale. Fondurile europene, un nou eșec al PSD-ului. Pe partea de venituri, suntem cu 37% sub valoarea programată. La cheltuieli, suntem la 43% sub valoarea programată. Este totuși mult sub ce s-a programat. Și este inadmisibil ca aceste fonduri europene să nu facă parte din prioritățile guvernului. Dar ce să ne mirăm? PSD-ul are tot felul de priorități. Lupta cu PNR-ul, lupta cu investitorii, cu multinaționalele, numai cu fondurile europene nu prea se luptă. Că dacă s-ar lupta în interesul românilor, ar trage banii și ar realiza investiții. Măcar de acolo, dacă din fonduri proprii nu reușesc să facă acest lucru. România, asta este un lucru negativ. Se află în procedura privind deviația semnificativă a deficitului bugetar. Și aici ar fi bine ca guvernul PSD să nu uite că România face în continuare obiectul procedurii europene privind deviația semnificativă a deficitului. Și dacă nu se corectează, atunci acest lucru se va agrava. Doar că nu se vede nici o intenție și nici o măsură corectivă. Invit să-și revină pe guvernanții PSD. Per ansamblu, o evoluție total nesatisfăcătoare a finanțelor publice. Este imperioasă demisia doamnei Dăncilă pentru a face loc unor oameni responsabili și competenți. Și în acest context este din ce în ce mai vizibil că Dragnea și ai lui nu au nicio soluție pentru o guvernare bună și eficientă.
Bună seara, dragi români! Sunteți fantastici! Vă felicit! Ați participat astăzi în număr mare la alegerile europarlamentare și la referendum. Participarea este senzațională. Avem în jur de 50% prezență la europarlamentare și în jur de 40% prezență la referendum. Dragi români, vă mulțumesc, ați dat un vot clar, un vot ferm, un vot care nu poate fi ignorat de nici un politician în România. Referendumul a trecut cu brio. Așadar, dragi români, ați votat clar și ferm pentru o politică corectă, pentru o justiție dreaptă, pentru o justiție independentă, pentru o bună guvernare pentru români și pentru România. Vă mulțumesc pentru această participare la referendumul pe care l-am convocat. Am avut sprijin din partea unor partide politice în felul în care am reușit să-i mobilizăm pe alegători. Și aș menționa sprijinul primit de la Partidul Național Liberal, care s-a și înscris la AEP oficial ca și partid care suportă, sprijină referendumul. Am avut însă un sprijin consistent și din partea Alianței USR Plus. Le mulțumesc și lor pentru acest sprijin. Din păcate, nu peste tot lucrurile au mers bine. Am văzut cu toții cozile interminabile la multe secții de votare, mai ales în diaspora. Le mulțumesc românilor care au avut răbdare, unii foarte multă răbdare, ca să ajungă să-și exprime votul pentru România europeană. Cu toții am votat pentru o Românie europeană. Însă, nu pot să nu observ că PSD-ul a doua oară deja, și în 2014 și iată, și în 2019, și-a bătut joc de români, mai ales de românii din diaspora. Rușine PSD! La europarlamentare, rezultatele reflectă voința electoratului. Partidul Național Liberal a obținut un rezultat foarte bun și felicit. USR-ul a obținut de asemenea un rezultat foarte bun. Îi felicit și pe ei. PSD-ul a obținut un rezultat pe măsura realizărilor din 2 ani și jumătate de guvernare. Nimic n-au făcut, nimic n-au primit. Este o cădere imensă pe care a înregistrat-o PSD-ul de la alegerile din decembrie 2016 până astăzi și asta arată cum văd românii această guvernare PSD-istă eșuată. Este clar că acest, cum am mai clasificat, acest accident al democrației românești, care este guvernarea PSD, trebuie să dispară. În urma acestui rezultat, guvernul PSD trebuie să plece. Este un rezultat care
dacă îmi dați voi, dragi români, să închei pe o notă optimistă. Vă mulțumesc, ați votat pentru România europeană, pentru România corectă, cinstită, dreaptă, pentru România... Bună seara, dragi români! Sunteți fantastici! Vă mulțumesc! Vă felicit! Ați participat astăzi în număr mare la alegerile europarlamentare și la referendum. Participarea este senzațională. Avem în jur de 50% prezență la europarlamentare și în jur de 40% prezență la referendum. Dragi români, vă mulțumesc! Ați dat un vot clar, un vot ferm, un vot care nu poate fi ignorat de nici un politician în România. Referendumul a trecut cu brio. Așadar, dragi români, ați votat clar și ferm pentru o politică corectă, pentru o justiție dreaptă, pentru o justiție independentă, pentru o bună guvernare pentru români și pentru România. Vă mulțumesc pentru această participare la referendumul pe care l-am convocat. Am avut sprijin din partea unor partide politice în felul în care am reușit să-i mobilizăm pe alegători. Și aș menționa sprijinul primit de la Partidul Național Liberal, care s-a și înscris la AEP oficial ca și partid care suportă, sprijină referendumul. Am avut însă un sprijin consistent și din partea Alianței USR Plus. Le mulțumesc și lor pentru acest sprijin. Din păcate, nu peste tot lucrurile au mers bine. Am văzut cu toții cozile interminabile la multe secții de votare, mai ales în diaspora. Le mulțumesc românilor care au avut răbdare, unii foarte multă răbdare, ca să ajungă să-și exprime votul pentru România europeană. Cu toții am votat pentru o Românie europeană. Însă nu pot să nu observ că PSD-ul a doua oară deja, și în 2014 și iată, și în 2019, și-a bătut joc de români, mai ales de românii din diaspora. Rușine PSD! La europarlamentare, rezultatele reflectă voința electoratului. Partidul Național Liberal a obținut un rezultat foarte bun și felicit. USR-ul a obținut, de asemenea, un rezultat foarte bun. Îi felicit și pe ei. PSD-ul a obținut un rezultat pe măsura realizărilor din 2 ani și jumătate de guvernare. Nimic n-au făcut, nimic n-au primit. Este o cădere imensă pe care a înregistrat-o PSD-ul de la alegerile din decembrie 2016 până astăzi. Și asta arată cum văd românii această guvernare PSD-istă eșuată. Este clar că acest, cum am mai clasificat, acest accident al democrației românești, care este guvernarea PSD,
trebuie să dispară. În urma acestui rezultat, guvernul PSD trebuie să plece. Este un rezultat care nu poate să fie interpretat în nici un alt fel. Și dacă îmi dați voi, dragi români, să închei pe o notă optimistă, vă mulțumesc, ați votat pentru România europeană, pentru România corectă, cinstită, dreaptă, pentru România prosperă și sigură. Vă mulțumesc! Bună seara, dragi români! Sunteți fantastici! Vă felicit! Ați participat astăzi în număr mare la alegerile europarlamentare și la referendum. Participarea este senzațională. Avem în jur de 50% prezență la europarlamentare și în jur de 40% prezență la referendum. Dragi români, vă mulțumesc, ați dat un vot clar, un vot ferm, un vot care nu poate fi ignorat de nici un politician în România. Referendumul a trecut cu brio. Așadar, dragi români, ați votat clar și ferm pentru o politică corectă, pentru o justiție dreaptă, pentru o justiție independentă, pentru o bună guvernare pentru români și pentru România. Vă mulțumesc pentru această participare la referendumul pe care l-am convocat. Am avut sprijin din partea unor partide politice în felul în care am reușit să-i mobilizăm pe alegători. Și aș menționa sprijinul primit de la Partidul Național Liberal, care s-a și înscris la AEP oficial ca și partid care suportă, sprijină referendumul. Am avut însă un sprijin consistent și din partea Alianței USR Plus. Le mulțumesc și lor pentru acest sprijin. Din păcate, nu peste tot lucrurile au mers bine. Am văzut cu toții cozile interminabile la multe secții de votare, mai ales în diaspora. Le mulțumesc românilor care au avut răbdare, unii foarte multă răbdare, ca să ajungă să-și exprime votul pentru România europeană. Cu toții am votat pentru o Românie europeană. Însă nu pot să nu observ că PSD-ul a doua oară deja, și în 2014 și iată, și în 2019, și-a bătut joc de români, mai ales de românii din diaspora. Rușine PSD! La europarlamentare, rezultatele reflectă voința electoratului. Partidul Național Liberal a obținut un rezultat foarte bun și felicit. USR-ul a obținut de asemenea un rezultat foarte bun. Îi felicit și pe ei. PSD-ul a obținut un rezultat pe măsura realizărilor din 2 ani și jumătate de guvernare. Nimic n-au făcut, nimic n-au primit. Este o cădere imensă pe care a înregistrat-o PSD
decembrie 2016 până astăzi și asta arată cum văd românii această guvernare PSD-istă eșuată. Este clar că acest, cum am mai clasificat, acest accident al democrației românești, care este guvernarea PSD, trebuie să dispară. În urma acestui rezultat, guvernul PSD trebuie să plece. Este un rezultat care nu poate să fie interpretat în nici un alt fel. Și dacă îmi dați voie, dragi români, să închei pe o notă optimistă. Vă mulțumesc, ați votat pentru România europeană, pentru România corectă, cinstită, dreaptă, pentru România prosperă și sigură. Vă mulțumesc! S-au publicat astăzi datele care arată execuția bugetară din primul trimestru al anului 2018, date publicate cu întârziere. Mă voi referi la aceste date care arată execuția finanțelor publice, dar înainte de asta câteva aprecieri mai generale. Aș începe cu o constatare pe care am mai făcut-o în diferite formule. Programul de guvernare PSD, de la bun început, s-a aflat pe contrasensul unei logici economice elementare. După cum se cunoaște, PSD a propus românilor, pe de o parte, scăderea taxelor și impozitelor, o acțiune începută acum 2 ani cu scăderea TVA-ului. Pe de altă parte, au propus o creștere puternică a cheltuielilor bugetare pentru salarii, pentru pensii, pentru drumuri, au spus ei, pentru autostrăzi, au spus ei, pentru școli, au spus ei. Pentru economiști, dar și pentru cei interesați, această abordare a produs surprindere. Este vorba de un fel de magie economică care a fost propusă de PSD. Scăderea impozitelor, creșterea salariilor și realizarea tuturor celorlalte lucruri este o ecuație care cu greu poate fi dusă la bun sfârșit și, într-adevăr, trebuie să vedem un pic cât va ține această iluzie creată de PSD. În privința creșterilor salariale, la care m-am mai referit, PSD-ul a reușit o contraperformanță rară. Până și cei care le-au crescut salariile sunt nemulțumiți. S-a promis o creștere de 25% a salariilor bugetarilor, dar ea a rămas pe hârtie, fiindcă printr-o inginerie contabilă au fost trecute cheltuielile de cease de la angajator, partea care revenea angajatorului, la salariat și astfel s-a anulat practic această creștere. După deja aproape un an și jumătate de guvernare PSD, cu această fază extrem de discutabilă a creșterilor salariale așa zise,
Nu vedem însă nici drumuri, nici autostrăzi, nici școli, nici spitale. Nimic. Pe de altă parte, lumea se întreabă, totuși, de unde vin acești bani pentru anumite creșteri care s-au realizat? Și dacă ne uităm cu atenție, povestea este una tristă. PSD-ul, în fapt, amanetează viitorul țării. Crește salarii și pensii și neglijează investiții importante și în infrastructură și investiții necesare dezvoltării în general. Acum, din punct de vedere fiscal-bugetar, bugetul național este supus unei presiuni imense. Pe fondul creșterii cheltuielilor totale, cu peste 22%, atâta este creșterea față de anul trecut, această presiune trebuia atenuată printr-un efort consistent, vizibil, de creșterea veniturilor, deci de creșterea încasărilor. Ori aici lucrurile nu s-au întâmplat deloc așa. Din contră, execuția bugetară, și o să detaliez imediat, arată că, practic, la niciun capitol, veniturile nu au ajuns la nivelul programului. Atenție, program nu impus de cineva, program prezentat tot de guvern. Deci nici măcar propriul program nu și l-au îndeplinit. Acest lucru arată ceva trist. PSD-ul este incapabil să țină ordine în finanțele publice. Iar după 3 prim-ministri și tot atâția șefi la ANAF, cel mai vizibil efect este incertitudinea, lipsa de predictibilitate, în ansamblu, un comportament tot mai costisitor pentru contribuabilul român. Acum, la venituri bugetare totale. În primul rând, este important să observăm că guvernarea PSD nu reușește în niciun chip să transforme creșterea economică în creșterea veniturilor. De exemplu, în 2017, fiindcă avem datele întregului an 2017, noi am avut o creștere de peste 7%. Dar, ce să vezi, veniturile nu au crescut în proporție cu economia. Ba dimpotrivă, surpriză, veniturile în 2017 au fost cu 3 miliarde mai mici decât programul propriu al PSD-ului, programul guvernelor, mai exact al PSD-ului. Pe trimestrul 1 2018, că despre aceste date vorbim acum, veniturile totale au crescut în termeni nominali, suma totală, însă ele sunt cu aproape 5%, 4,5% sub programul bugetar trimestrial. Deci ele sunt sub valoarea programată chiar de guvern. Și ca să detaliez un pic, aici apar noi vești proaste. Veniturile fiscale, acestea ar fi trebuit să crească pe măsură ce a crescut economia. Dar ele nu numai că nu au atins cota programată și
ratat ținta programată cu 5%. Nu. Sunt mai mici decât cele din trimestrul 1 2017. Și aici avem o nouă contraperformanță a PSD-ului. De la momentul crizei economice din ultimii 9 ani, este prima dată când veniturile fiscale au scăzut față de anul anterior. Pe urmă, veniturile din impozitul pe profit au scăzut față de trimestrul 1 al anului trecut. Această chestiune este la fel de gravă. Este o reflectare a faptului că, într-adevăr, economia duduie, dar la bugetul statului duduie numai cheltuielile, veniturile pauză. Veniturile din TVA trebuia să fie așa stâlpul de bază, pilonul de bază al bugetului. Aici nerealizarea față de program este de 9%. Și poate vă amintiți, eu am avertizat atunci când s-a discutat bugetul 2018, este nerealist, se bazează pe un optimism nemotivat. Vă reamintesc, PSD-ul propunea o creștere cu 16% a veniturilor din TVA. Și iată că în primul trimestru suntem cu 9% sub ceea ce a fost programat. Veniturile din accize, aici este lucru foarte special. Veniturile din accize reflectă probabil cel mai fidel degringolada din finanțele publice gestionate de PSD. Cu toate că au crescut prețurile, cu toate că s-a reintrodus acciza pe carburant, chestiune care, apropo, n-a fost prevăzută în acel valoros program de guvernare. Și totuși, colectarea de către ANAF se află la 12% sub program. Aceasta este performanța PSD-ului. Cu toate că românii plătesc prețuri mai mari pentru aproape tot, statul nu colectează veniturile cuvenite, nu realizează nici școli, nici autostrăzi, nici spitale. Fondurile europene, un nou eșec al PSD-ului. Pe partea de venituri, suntem cu 37% sub valoarea programată. La cheltuieli, suntem la 43% sub valoarea programată. Este totuși mult sub ce s-a programat. Și este inadmisibil ca aceste fonduri europene să nu facă parte din prioritățile guvernului. Dar ce să ne mirăm? PSD-ul are tot felul de priorități. Lupta cu PNR-ul, lupta cu investitorii, cu multinaționalele, numai cu fondurile europene nu prea se luptă. Că dacă s-ar lupta în interesul românilor, ar trage banii și ar realiza investiții. Măcar de acolo, dacă din fonduri proprii nu reușesc să facă acest lucru. România, asta este un lucru negativ. Se află în procedura privind deviația semnificativă a deficitului bugetar. Și aici ar fi bine ca guvernul PSD să nu uite că România face în continuare obiectul procedurii europene
privind deviația semnificativă a deficitului și dacă nu se corectează, atunci acest lucru se va agrava. Doar că nu se vede nici o intenție și nici o măsură corectivă. Invit să-și revină pe guvernanții PSD. Per ansamblu, o evoluție total nesatisfăcătoare a finanțelor publice. Este imperioasă demisia doamnei Dăncilă pentru a face loc unor oameni responsabili și competenți. Și în acest context este din ce în ce mai vizibil că Dragnea și ai lui nu au nicio soluție pentru o guvernare bună și eficientă. Bună seara, dragi români! Sunteți fantastici! Vă felicit! Ați participat astăzi în număr mare la alegerile europarlamentare și la referendum. Participarea este senzațională. Avem în jur de 50% prezență la europarlamentare și în jur de 40% prezență la referendum. Dragi români, vă mulțumesc, ați dat un vot clar, un vot ferm, un vot care nu poate fi ignorat de nici un politician în România. Referendumul a trecut cu brio. Așadar, dragi români, ați votat clar și ferm pentru o politică corectă, pentru o justiție dreaptă, pentru o justiție independentă, pentru o bună guvernare pentru români și pentru România. Vă mulțumesc pentru această participare la referendumul pe care l-am convocat. Am avut sprijin din partea unor partide politice în felul în care am reușit să-i mobilizăm pe alegători. Și aș menționa sprijinul primit de la Partidul Național Liberal, care s-a și înscris la AEP oficial ca și partid care suportă, sprijină referendumul. Am avut însă un sprijin consistent și din partea Alianței USR Plus. Le mulțumesc și lor pentru acest sprijin. Din păcate, nu peste tot lucrurile au mers bine. Am văzut cu toții cozile interminabile la multe secții de votare, mai ales în diaspora. Le mulțumesc românilor care au avut răbdare, unii foarte multă răbdare, ca să ajungă să-și exprime votul pentru România europeană. Cu toții am votat pentru o Românie europeană. Însă, nu pot să nu observ că PSD-ul a doua oară deja, și în 2014 și iată, și în 2019, și-a bătut joc de români, mai ales de românii din diaspora. Rușine PSD! La europarlamentare, rezultatele reflectă voința electoratului.
Partidul Național Liberal a obținut un rezultat foarte bun și felicit. USR-ul a obținut de asemenea un rezultat foarte bun. Îi felicit și pe ei. PSD-ul a obținut un rezultat pe măsura realizărilor din 2 ani și jumătate de guvernare. Nimic n-au făcut, nimic n-au primit. Este o cădere imensă pe care a înregistrat-o PSD-ul de la alegerile din decembrie 2016 până astăzi și asta arată cum văd românii această guvernare PSD-istă eșuată. Este clar că acest, cum am mai clasificat, acest accident al democrației românești, care este guvernarea PSD, trebuie să dispară. În urma acestui rezultat, guvernul PSD trebuie să plece. Este un rezultat care nu poate să fie interpretat în nici alt fel. Și dacă îmi dați voi, dragi români, să închei pe o notă optimistă, vă mulțumesc, ați votat pentru România europeană, pentru România corectă, cinstită, dreaptă, pentru România. Bună seara, dragi români! Sunteți fantastici! Vă mulțumesc! Vă felicit! Ați participat astăzi în număr mare la alegerile europarlamentare și la referendum. Participarea este senzațională. Avem în jur de 50% prezență la europarlamentare și în jur de 40% prezență la referendum. Dragi români, vă mulțumesc! Ați dat un vot clar, un vot ferm, un vot care nu poate fi ignorat de nici un politician în România. Referendumul a trecut cu brio. Așadar, dragi români, ați votat clar și ferm pentru o politică corectă, pentru o justiție dreaptă, pentru o justiție independentă, pentru o bună guvernare, pentru români și pentru România. Vă mulțumesc pentru această participare la referendumul pe care l-am convocat. Am avut sprijin din partea unor partide politice în felul în care am reușit să-i mobilizăm pe alegători. Și aș menționa sprijinul primit de la Partidul Național Liberal, care s-a și înscris la AEP oficial ca și partid care suportă, sprijină referendumul. Am avut însă un sprijin consistent și din partea Alianței USR Plus. Le mulțumesc și lor pentru acest sprijin. Din păcate, nu peste tot lucrurile au mers bine. Am văzut cu toții cozile interminabile la multe secții de votare, mai ales în diaspora. Le mulțumesc românilor care au avut răbdare, unii foarte multă răbdare, ca să ajungă să-și exprime votul pentru România europeană. Cu toții am votat pentru o Românie europeană. Însă nu pot să nu observ că PSD-ul a doua oară deja
și în 2014 și iată, și în 2019 și-a bătut joc de români, mai ales de românii din diasporă. Rușine PSD! La europarlamentare, rezultatele reflectă voința electoratului. Partidul Național Liberal a obținut un rezultat foarte bun și felicit. USR-ul a obținut, de asemenea, un rezultat foarte bun. Îi felicit și pe ei. PSD-ul a obținut un rezultat pe măsura realizărilor din 2 ani și jumătate de guvernare. Nimic n-au făcut, nimic n-au primit. Este o cădere imensă pe care a înregistrat-o PSD-ul de la alegerile din decembrie 2016 până astăzi și asta arată cum văd românii această guvernare PSD-istă eșuată. Este clar că acest, cum am mai clasificat, acest accident al democrației românești, care este guvernarea PSD, trebuie să dispară. În urma acestui rezultat, guvernul PSD trebuie să plece. Este un rezultat care nu poate să fie interpretat în nici un alt fel. Și dacă îmi dați voi, dragi români, să închei pe o notă optimistă, vă mulțumesc, ați votat pentru România europeană, pentru România corectă, cinstită, dreaptă, pentru România prosperă și sigură. Vă mulțumesc! Bună seara, dragi români! Sunteți fantastici! Vă felicit! Ați participat astăzi în număr mare la alegerile europarlamentare și la referendum. Participarea este senzațională. Avem în jur de 50% prezență la europarlamentare și în jur de 40% prezență la referendum. Dragi români, vă mulțumesc, ați dat un vot clar, un vot ferm, un vot care nu poate fi ignorat de nici un politician în România. Referendumul a trecut cu brio. Așadar, dragi români, ați votat clar și ferm pentru o politică corectă, pentru o justiție dreaptă, pentru o justiție independentă, pentru o bună guvernare pentru români și pentru România. Vă mulțumesc pentru această participare la referendumul pe care l-am convocat. Am avut sprijin din partea unor partide politice în felul în care am reușit să-i mobilizăm pe alegători. Și aș menționa sprijinul primit de la Partidul Național Liberal, care s-a și înscris la AEP oficial ca și partid care suportă, sprijină referendumul. Am avut însă un sprijin consistent și din partea Alianței USR Plus. Le mulțumesc și lor pentru acest sprijin. Din păcate, nu peste tot lucrurile au mers bine. Am văzut cu toții cozile interminabile la multe secții de votare, mai ales în diaspora. Le mulțumesc
PSD-ul a doua oară deja, și în 2014 și iată, și în 2019, și-a bătut joc de români, mai ales de românii din diaspora. Rușine PSD! La europarlamentare, rezultatele reflectă voința electoratului. Partidul Național Liberal a obținut un rezultat foarte bun și felicit. USR-ul a obținut, de asemenea, un rezultat foarte bun. Îi felicit și pe ei. PSD-ul a obținut un rezultat pe măsura realizărilor din 2 ani și jumătate de guvernare. Nimic n-au făcut, nimic n-au primit. Este o cădere imensă pe care a înregistrat-o PSD-ul de la alegerile din decembrie 2016 până astăzi și asta arată cum văd românii această guvernare PSD-istă eșuată. Este clar că acest, cum am mai clasificat, acest accident al democrației românești, care este guvernarea PSD, trebuie să dispară. În urma acestui rezultat, guvernul PSD trebuie să plece. Este un rezultat care nu poate să fie interpretat în nici un alt fel. Și dacă îmi dați voie, dragi români, să închei pe o notă optimistă. Vă mulțumesc, ați votat pentru România europeană, pentru România corectă, cinstită, dreaptă, pentru România prosperă și sigură. Vă mulțumesc!